acum. Bună, Jonny! Bună, torci! Haideți repede acasă! Am o misiune pentru voi! Haide, torci! Avem treabă de făcut! Salutare, Team Toolbox! Ceva e în neregulă cu Wheelephant. E la Pestera Infricosatoare și se pare că a înghețat de frică. Cred că e speriat de sunetul ciudat din peșteră. Corpul lui se pare că nu se poate mișca de frică. Team Toolbox, e nevoie să ajutați. Pare că îl doare. AnimaWatch verificat. AnimaTool verificat. Pregătit de acțiune, torci! Ajutorul e pe drum! Să ne grăbim! Da, să mergem! Echipa Toolbox sosește! Ai auzit asta? Ce ne facem? Ce ne facem? Ajunge cu asta! Totul va fi bine. Asta ar trebui să funcționeze. Jonny, sunetul ăsta nu e cel obișnuit din peșteră. E necesar să fii curajos și să vezi ce se întâmplă acolo. O Animacar poate fi în pericol. Toți cățeluși prostuți! Cred că avem nevoie de ajutor în plus cu asta. E timpul să folosim AnimaWatch. AnimaCars activat! AnimaWatch activat! Prietene, avem nevoie de ajutorul tău! Nu-ți fie teamă! Să ne grăbim! Aport! Bun băiat!
vom avea grijă de tine. Nimic nu e imposibil pentru echipa Toolbox. E timpul de joacă! Bună treabă! Bun băiat! Munca de echipă e grozavă! Hai, torci, avem treabă de făcut. Piu! Mulțumesc, amice. Haide, torci, avem treabă de făcut. Hei, voi doi! Avem o problemă la Martel Rock. Hai să vedeți! Pe scurt, Trackodile e prins sub o piatră și cred că și-a stricat un dinte. AnimaWatch verificat. AnimaTool verificat. Pregătit de acțiune, torci! Ajutorul e pe drum! Să ne grăbim! Da, să mergem! Salutare! Nu e nimic ce nu poate fi rezolvat de AnimaTool. Nu-ți fie teamă? Asta ar trebui să funcționeze.
Hai să chemăm un prieten. Animacars activat. AnimaWatch activat. Pe bune? Cred că prea mi-am răbit. Atenție! Nu mă așteptam la asta! Minunat! Echipa Toolbox, misiune îndeplinită! Echipa Toolbox nu dă greș niciodată! Hai să încercăm un nou truc! Hai, torci! Haide, torci! Avem treabă de făcut! Bună, Team Toolbox! Avem o problemă pe plajă. Wheelephant are probleme. Construia un castel de nisip pe plajă. Iar din cauza bateriei descărcate, Wheelephant a adormit și marea crește. Team Toolbox, ajutați-l pe Wheelephant să se trezească. Marea se îndreaptă către el. AnimaWatch verificat. AnimaTool verificat.
Pregătit de acțiune, torci! Ajutorul e pe drum! Să ne grăbim! Da, să mergem! Locul perfect pentru aterizare! Am o idee! Asta ar trebui să funcționeze! Nu atât de util la urma urmei. Toți cățeluși prostuți! E timpul să folosim AnimaWatch! Animacars activat! AnimaWatch activat! Prietene, avem nevoie de ajutorul tău. Hai să ajungem acolo. Să ne grăbim! Uimitor! Nu strică niciodată să fii de ajutor! Te rog, fii atent cu forța ta. Asta este. Bună treabă! Bate-i palma, George! Reparăm împreună, prieteni, pentru totdeauna!